mulțumit că a fost schimbat puțin prea târziu și a revenit, iată, din punct de vedere medical și este gata să dea lovitura de începere. Mircea Rednic a alcătuit o echipă reactivă cu Astafei pus să hărțuiască probabil defensiva Rapidului, o defensivă foarte solidă, doi fundași centrali care până acum au confirmat, Ariț Borda și Șmovș, însă cu un fotbalist de profilul lui Astafei, cei doi ar putea să aibă probleme, pentru că Astafei este un fotbalist de viteză, nu este foarte puternic, cade destul de ușor, încercând să îi păcălească uneori pe arbitri. Să sperăm însă că nu va fi așa, să sperăm că nu vom avea la acest meci probleme de arbitraj, așa cum s-a întâmplat la ultimele partide din Liga 1 sau din Cupa Ligii. Redublează Cronaveter, Fanchon prea lung, își face această minge, Hens a luat, s-a vrut ca la mingea cu mâna, o pasă pentru Iosel, Iosel pe lângă poartă. De revăzut preluarea. Puțin ciudat cum să nu vezi Hensul pe care l-a făcut Benson. A încercat să facă preluare cu dreptul, însă a dat rău în minge și a prelungit-o după aceea cu mâna. Vedem doar ultima parte a acestei faze, încheiate cu șutul lui Iosel în diagonală. A tras rău, pasa nu i-a venit mai repede, a trebuit să aștepte. Lui Cristi Săpunaru, vedem contra celor de la Petrolul CRT Sheira, mingea este însă pentru Astafei, care trage pe lângă poartă, plecat de la limita offside-ului, victoraș Astafei răspunde ocaziei ratate de Iosel ceva mai devreme. Da, și nu e offside aici. Săpunaru n-a ieșit suficient de repede, nici Borda nu făcuse pasul în față. Erau în linie fundașii Rapidului, însă într-o linie. Pentru a obtura privirea lui Pesania, bate Pancu, Pancu peste poartă, destul de aproape execuția lui Daniel Pancu. Aplaudat de suporterii Rapidului, la 37 de ani Daniel Pancu încearcă să contribuie la ieșirea Rapidului din această criză. Se vorbește și de o ieșire din insolvență în vară, ceea ce ar fi foarte bine, pentru că dacă va scăpa de retro, nu-i dă însă nicio soluție. Acum pleacă în adâncimea Stafei, vine pasa lui Filip, atenție aici! Și ce fază! Ce fază! Stafei nu atinge mingea. Interesantă. Ia să vedem o reluare. Se duce pe minge bufta, împins cu umărul de... nu se poate da nimic aici. Se duce la minge Miloș Bufta. Împins un pic, se întâmplă, nu poți să-l lași pe adversar. Și pune mâna la frunte Mircea Rednic, dacă nu va mai putea Stafei, va trebui totuși să-l introducă pe mare și a mai jucat și în coi sau Pastorini pot fi soluții pentru postul respectiv. Vedem o parte a publicului giuleștean, bătrânul stadion din Giulești, singurul care se umple de fiecare dată în limita locurilor disponibile, evident, în acest retur. E greu să dai penalti pentru acea împingere a lui Oriol. Aruncă Jansoni al Senat de la margine, Garai, Ghețov, Iosul, îi fură elegant mingea al Senat și are parte de un număr personal. Vine centrarea lui Iosul, arată bine această centrare, Săpunaru, gol! Deschide scorul, primul gol în Giulești pentru Rapid în acest sezon. Săpunaru, nici că se putea un jucător mai potrivit. Băiatul venit din galerie reușește să marcheze pentru Rapid un gol care ar putea fi extrem, extrem de important.
Și-a luat adio de la Liga 1 atunci când a plecat în Portugalia cu un gol marcat împotriva celor de la FC Brașov. Acum la primul meci în Giulești de la revenire, Cristi Săpunaru deschide scorul în fața Petrolului și mai avem o jumătate de oră în care ar trebui să se joace altceva decât s-a jucat până acum. Petrolul la Ananghe, de la Petrolul Mircea Rednic, a plecat la standard, acum gol! Filipe Teixeira restabilește egalitatea după doar 3 minute. Ce șut prinde fotbalistul Petrolului, Lupi respiră cu ajutorul lui Teixeira în retur, a treia reușită. Ce fotbalist, ce gol marchează Teixeira, nimic de făcut, a avut spațiu prima dată. Da, ce spațiu, a avut un spațiu extrem de redus. Iată ce preluare și ce șut din întoarcere. Ce să facă și Buchta. Primul gol încasat de Rapid. Ce traiectorie. Ce înseamnă să fii jucător. Cât de repede a gândit faza. A știut din momentul în care a cerut. Însă pe prima minge respinsă din 16 metri, Ovidiu Hațegan fluieră finalul acestei partide. Rapid rămâne fără victorie pe teren propriu în retur. Rămâne fără victorie cam de mult echipa lui Cristi Pustai în Giulești, însă e important că a bifat încă un meci fără eșec. Sunt 4 astfel de partide în retur, 2 victorii, ambele în deplasare, și 2 remize, 8 puncte obținute de giuleșteni, mai mult de jumătate din zestrea căpătată în prima parte.